astăzi să jucăm o serie de FG, o serie nouă, adică primul episod de pe canal și hai să începem. Oh, era să iau clopotul. Ding dong. Biserică. Nu, o să luăm sniperul. Că o să ne ducem pe ăla, o să ne ducem pe zone control. Ne-am luat și roboțelul, ne luăm și mina și o să murim repede. Nu e niciun prieten. Și începem. Să știți că nu eu joc, ci Vlad, un vecin, și eu vorbesc doar. Că lui eu zis că îi se aude vocea așa. Chiar mai rău. Și ăla e frate meu. Dacă l-ați auzit. Bă, aveam un hacker. Fain. Bine că acum se aude. Facem bă. Ia să-l fac și eu. Pune un roboțel. Bă, mai ții minte cum făceam acolo? Da, pune un roboțel aici jos când urci în turn. Și bomba. Așa făceam. Bomba la intrare, roboțelul la partea aia dreaptă. Nu te lasă aici bomba și în partea dreaptă roboțel. Așa. Așa. Așa câștigam eu multe kill-uri. Bă, nu mai sta pe mijloc. Bum, bum, șacă-la-ca, știi că treaba la să joacă. Păi tătea pe mijloc, nu m-am mai apucat să mă pun. Și o să vorbesc eu, dar o să vorbesc și cu Vlad. N-am ce lagare acum. Da, dar te obișnuiești. Nu are lag, merge normal. Știu, mereu am, așa. Bun, a murit ăla. Cu tras grenada. Cred că m-a dat headshot. Deci, vezi grenada în fața ta și te duci să o îmbrățișezi. Nu? Da. Păi avea cazul că... Ce să faci? Cum? Au. Bun, deci acum mergem mai încet pe aici și pun robotul aici. Păi asta vreau să zic și eu în dreapta, dar mă rog. Și aici. Și... Bun, asta nu s-o pus. Acum vorbește Vlad. Nu. Te rog, 5 minute. Vorbesc? Nu, vorbește Vlad. Da, bun. Că e canalul tău, tu vorbești. Da, bravo, Mati, m-ai dat afară. Bravo, te felicit. Bine, care începe. Perfect. Mulțumesc. Lol, nu se vede nimic. Lol, ce șmecher. Nu șmecher, că nu pot lovi. Da, dar parcă ești într-un trailer. Și nici nu pot să fac nimic. Da, dar ești într-un trailer. Nu, trebuia să te omori. Da, bravo, Mati, uite ce ai făcut. Mulțumesc. De ce se aude? Da, uite, puștile sunt roșii. What? Apasă pe una dintre ele. Perfect, le-ai te blocat. Nu! Pune roboțel. Sau da! Ai roboțel. Rank 28. Uai, am crezut că am primit gol. 5.000 de bani. Am crezut că am primit mai bine rank decât... Bombă invizibilă. Nu. A fost o grenadă în turn. Știi ceva? Mai bine nu mai mă duc în turn și mai bine atac. Păi da, așa mori. Tot fac un kill. Un kill. Acum nici măcar n-am apucat să mă așez bine și deja îți mori. Cum e asta? Să-ți vezi că iară mori. Uite, știi ceva? Pun doar bomba. Ia. Na. Ia-ți o suc. M-am reușit să vin și eu. Din fericire aici. Din fericire. Headshot. Nu. Măcar am dat și eu 2 kill-uri. Cu headshot? Nu. Dar am pus bomba, cum nu l-a afectat? Păi nu au venit din spate. A fost o grenadă. Ba, au venit din spate. Cred.
Păi poate are grenada aia albastră care distruge bombele, roboței, tot. Uite, Păi da, nu o vede. dacă o dă, bine, o vede. Că se asigură că normal că o să pui una acolo la intrare și nu te omoară nimeni. Am pus și robotul. Adică, sari, du-te la atac, poți să iei ceu, că nu-i nimeni acum a apărut. Acum ai. Și acum a murit. Acum e acolo. Dar are al treilea sniper? Da, ăla are al treilea sniper. Ăla are chirurgul. Să moară. Al doilea. Are al treilea. Chirurgul e al doilea. Ba, nu. Chirurgul e al treilea. Al doilea. Nu. Al meu era chirurg. Da. Mă rog, al Cum treilea... se cheamă al doilea? Chirurg. Al treilea, habar n-am. Treilea. Uite, poți Anihilatorul. Da, al treilea anihilator. Uai, eram aproape. Anihilator de capul tău. Știi ceva, mă duc în atac și gata. Păi eu ce ți-am zis? Că faci... Ai zis să nu mă duc în ora, să ai Da, zis. și după aia am zis să faci ce? Dar vezi că faci do. Faceți do. Cine? Uite că do încă nu l-au ei. Na, pun aici una. Doamne, n-am abar de ce vorbesc așa. Na. Păi vorbește, că e normal să... Bă, tu ce cauți aici? Vezi că ești sub foc. Pot să fiu. Nu mă omoară nimeni. Da, decât Cu excepția ta. Și a voastră. Nu? Da, el m-a omorât. Ia zim. Ce să-mi iau? Ia zim, așa-l chema pe mort. Știu, ia-l găsesc, oare. Hackerul. Las mai o secundă. Nu l-am găsit. Mai bine pun roboțelul în altă parte. Sau mai bine mă urc sus. și pune robotul. Bombița. Robot. Și du-te în atac. Du-te în atac pe partea dreaptă unde ai pus robotul. Nu. Că e mai sigur decât să stai în turn, că o să te ataci unul din Asta este spate. pe mijloc. Bă, dă-te. Bă, Dar pleacă de aici. nu ce fraieră, nici nu mă las. Bun, ce ți-am zis să pleci? Dar tu nu, N-am apucat. nici nu vroiai. Ba, vroiam. Atunci de ce m-am dus în spate? Că nu te lăsa și după aia el se muta și tu te puneai. Și după aia plecăm. Da, da. Uite, au murit și hai. Pe logic. Pune un roboțel aici. Nu aici. Păi o să vină. Pune aici. Nu. Pune pe centru. Ba aici îl pun. Brrr. Au venit unul. Poate să vină. Și dacă cineva vine aici, Pune o bombă în fața robotului. foc. Gata. Și acum atacăm așa. Simplu. Nu, Bă. așa nu. De aici. Cine nu te lasă să te... Ba, nu. Ba, nu muri, În nu muri, spatele nu tău muri. Nu! Las că Nu, nu nu, te-au nu, văzut. nu, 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 nu. Nu te-au Nu. văzut. Ăla nu te-au văzut. Nu. E E... Nu? kill assist. Câte puncte am oare? 1. Locul 11. 499. Măcar nu sunt pe ultimul. Și măcar ai rank 28. Asta am vrut să fac. În stânga ta. Cine te-a lăsat să intre aici? Neme. Pune roboțel, doamne. Hai mă, Mary. Așa. Roboțel. Te vor să facă și au. Robot. Acum vezi că pune bomba din greșeală. Era la A1. L-am omorât. Am făcut și eu câteva puncte. Gust Pe unul îl cheamă de masă, mi se pare mie. Da, mi se pare. Du-te în atac. Dușman răi. Dușman răi. Păi și cum ai vrea să fie dușmani prietenoși? Dușman răi. Simpatici vrea să fie. Pune bombiță la că aici. Și cere Dușman viață. răi. Uite viața acolo în dreapta. Cine? Și în stânga. Stau aici. Nu. Ba! Mai bine nu. Ești mort. E? O, Doamne, unul a omorât 3 cu grenada. Știu. Bim, bim, bim. Pe ce loc? N-am mai apucat. Cine să ia? Nu știu. Dușmani prietenoși. Bă, eu am omorât altul. Locuvete. Că dușmani prietenoși. Măcar nu mai sunt pe 11. Dușmani simpatici. Acum sunt pe 11. Uite,
Locul întâi 3432 de puncte. 3532. Am făcut 10.000 într-o tură. N-ai cum, eventual 1000. Bum, bum, bum. Mamă, dar ce lag are? Bum. Păi de la spawn. Da, uite că mai merge. Mati, bum, bum, bum. Pleacă. Ce faci? Bum, bum, bum. Asta din. Să mănânc. Hai bă. Prădău ascuns. Să pune o bombiță aici, să nu mai Pus intre. bomba. Să nu se ducă cineva acolo că moare. Robot, Uite, să pun. mori. Șa. Pune bombița. Și mă învârte-te în jur. Nu pot. Nu! Învârte-te în jur, că nu te pot nimeri. Ai, ce aproape am fost. Păi trebuia să te învârți în jur. Trebuia, dar n-aveam sprint. Dar nu trebuia sprint, trebuia să faci... Tot mă omora bomba. Nu, că trecea pe lângă tine. Te-o nimerit în plin grenada. Asta este. Ai grijă. Oricum facem. Faceți și bău. Șmecher. Facem dâu. Ce bă Mă visezi. rog. Tot o bază e. Da. Dar uite, câștigați. Din pierdere câștigați. Uite-te la... Păi da, ți-am zis că ăla e hacker. Nu, are 2 puncte. Păi da, Dacă îți pui numele 2 puncte, e așa. Nu la șmecher. Poate numele de 2 puncte e hacker. Păi îi. Păi nu, pune și tu numele și să vedem dacă ai puncte. Și poate cineva mă turnează. Turnează, cum să zice. Ia! Hai dacă... Pe locul 11. Da, cu 18. Pe locul 10. Hai să rămân. Hai să nu rămâi, că oricum nu mai ai timp. 10. Pierdeți. Pierd ei. Câștigăm ce... Păi și ei pierd. Păi și ce? Hai, pe 10 să rămân. Să nu mai ia nimeni. Și-o vreau. Bun. Cum ați câștigat? Yeah. Sper să rămân pe 10. Și acum ai rândul tău să vorbești. Nu. De fapt, da, dar să faci un deathmatch. Bă, nu fac. Ba, un deathmatch. Se zice bardon. Bardon. Na. Nu fac niciun deathmatch. Păi, cred că e destul de lung episodul. Că a durat un sfert de oră meciul ăsta. Mai mult că sigur. După ce vedem locul și câți bani am primit, o să închidem episodul. Poate. Nu, poate. 10? 9! Chiar mai bine. Hai. Măcar îți pe 9. Cât am banii? 6 din 14.000, 36 de mii. LOL. Ce ciudat arată! Dar știu ce șmecher, dar să vezi 30 cum arată. Ce nașpa că nu pot să-mi iau nimic nou. Ba, poți. Bă, nu, am căutat pe Zetor, nu e nimic de 30. Era? Aveam pe toate. Uite. Deci, uite, toate. Mai Aproape puțin? toate. Aproape toate. Aproape toate și aproape toate. Da. Măcar pot să-mi iau și niște chestii. Acum încheiem episodul. Nu. Ba, ignor. Nu. Hai să încheiem episodul, că e destul de lung. Bun. Doar așa se poate. Acum încheiem episodul. Ciao! Ciao.